Emile, ce faci, mă? Uite, cu nasul din Iordania, tu? Foarte bine. Uite, eu încă mă gândesc la susul. În episodul ăsta se întâmplă chestii. Începem prima etapă din Iordania, o țară care seamănă mult cu Asia Express din sezoanele precedente 3, 2 și 1. Și invitatul de astăzi este un invitat pe care voi vi l-ați dorit foarte tare, pentru că nu numai pe Instagramul meu și al lui Emi, dar cred că prieteni din offline, de fiecare dată când ne vedeam cu ei la o bere, la o cafea, sau prietene ne-au spus, dar de ce nu invitați? De ce nu vine? Un mare câștigător, recent așa, de pe Asia Express. Recent? Care recent? Recent, păi ești ultimul câștigător. Ești antitreu. Da, mă, au trecut 2 ani, mă, de atunci, gata. Da, ești ultimul. Noi, Păi dacă nu s-a mai ținut Olimpiada? Da, noi aveam un exemplu. Că-ți dai seama, ne și Țuca pe set. Răzvan al meu și cu Sorin, când au fost ei, ce făceau ei. Tot timpul aveam așa exemple când ne trăgea de urechi. Cred că vorbea de dormă. De asta mă ducea în discuție. Păi, da. Am suferit mult după ea în plecarea asta. Și v-am înjurat pe toți, ca să zic așa. Senza giacca e cravata. Mio cowboy. Ei, ne-am gândit să ne îmbrăcăm așa pentru că ne-am dat seama că e foarte, foarte cald. Deci, dacă anticul... Bă, zici că e șef de sală. Uite-te la el așa. Ești că e băiatul 6 cai frumoși. Deci noi când l-am văzut dimineața... Extra. Dar asta era pălăria lui? Adică era... Da. Asta a fost ideea. Bună cerveza! Nata Anticu astăzi este ceva... Mai ai nevoie de un trabuc? Un milionar excentric de prin America... Care a venit să vadă niște spații prin deșert, să facă niște oaze. Mare marțafon. Vrea să-și facă Natanticul residence acolo ceva, cumpără. Deci Natanticul l-am văzut prima oară pe set de dimineață în cămașă. Bă, era ospătar. Bă, ospătar de la de Dulești. De la Petroșeni. Da. De unde e el? Ce rău. Ceva rău. Ceva rău. Așa. E, și am râs toți de el. Am râs toți. Și la un moment dat, toți în sensul că toată lumea, producție, își râdeau și ei de aia de nu înțelegeau română. La când l-au văzut erau toți. Deci noi la 4:30, când ne-am dus spre deșert, Nata Anticu ne-a dat toți, le-a dat toți modul ăsta de veselie, știi? Am văzut, gata, ziua e bună. Dar nu-și luase pălăria. Nu. Și după ce am râs toți de el, deodată merge până la dubă ce face și iese cu ochelari și pălăria în cap. A zis că o rezolvă. Bă, era alt om. Cum reglezi ciorba cu sare, știi, așa a fost. Dar era alt om. Gen, gata, mă, ați belit-o, am venit. Da, mă, dar săracul Natanticu aici, el are o problemă la stomac, nu știu, tot care un soi de ulcer, o gastrită, un reflux de ăsta, gastro, la... Bă, și dacă n-a vomitat săracul până să plecăm cu dubele alea și noi ca hienele, ăsta a vomitat după dube și noi râdeam de el, ospătarul. Am înțeles. M-am simțit prost. Cred că e rolul lui Ziu. După ce am luat prima gură și mi-era și un pic foame că nu prea am mâncat, am început să simt nisip în gură, în dinți. Nu e făcut, îmi faci și mie. Și chiar nu puteai mănca, ți se bloca în gură și nisipul ăla în dinți, nu, ceva horror. Dar de la ce l-a venit să vomite? Am făcut pâinica asta, pâinea în stilul beduinilor. Așa. Și noi n-am știut cum să o facem. Asta e pâinea. Și plină de nisip, ți se spărgea nisipul în dinți când și trebuia să mănânci toată pâinea asta. Eu m-am gândit la o șmecherie. Bă, să nu mâncăm pâine cu cocă nefăcută în mijloc și arsă pe margini. Haideți să o prostim pe tantia asta cumva. Să facem o macarena, o maradona, o șmecherie. Oh, good. România, tradition. Thank you. No, tradition. Nu merge. Asta noi? Nu merge. M-am gândit că o luăm cu vrăjeala tradițională, România. Da, facem schimbăm schimb, așa, frăție, mare bucurie. Iordania, România, suntem prieteni. Nicio șansă. E mai bună asta. E mai bună asta. Lady, look. Eu nu voiam să-i distrag atenția, să-i arăt eu ceva, cum scriu eu Sanchi în arabă și Emi să inverseze pâinile, că atunci nu era atent. Hello. Mă fac că plec.
O facă play, fai acolo imediat. Hai să ne facem. Dinamita asta lângă voi. Nu e șefa la șmecherie acolo. Deci femeia vinde nisip în deșert, adică e la modul ăsta. Am luat-o pe cea mai nenorocită. Avea papuci de la Chanel, era forță. Noi am zis, mama, asta are bani, asta e vrăjeală. Noi când am văzut papucii de la Chanel am zis că asta nu e beduin, asta e angajată de Asia Express. De unde, frate, că era șefa beduinilor acolo. Da, știa pe toți. Da, tanchetă. Și a greșit animalul ăsta, că eu i-am zis din prima, bă, fii atent, că nu au arătat. Am făcut strategie, era plan organizat, grup infracțional. I-am zis, eu stau un pic cu ea de vorbă, mai fac aici, tu te duci pe partea alta. Atunci tu îi distragi atenția și când se întoarce eu fac așa, nu tradițion între România, bla bla. Nu semănau, aia era mai arsă, era clar. Și acum era ceva sau ceva, trebuia să-i fac la Cămilă. Stai, mă, că Și a zis bombă, l-am prins mai de aproape și m-am mai și apropiat de el. Eram așa, aici era botul Cămilei, aici eram eu. Bă, nu înțelegi. Bă, e nebun asta, să moară mă ăsta. Șefule, arată-ne tu el. Bă, patrone, stai, bă, că dau unul ăsta. Și eu făceam, hai băiatul ăsta din spate, patroane, mor, patroane, ce faci? Mă, și dintr-o dată se uită Cămila la mine, face așa. Și s-aude din stomac. Hai să... Bă, spatele meu! Bă, spatele meu! Hai, bă, nu coace, nu coace! La mine în gură, în ochi, pe haine. Ia-o, dă spatele! Ai de... Oh, nebunule, oh! Oh, du-te, recu! Dați-mi apă! Păi n-am! Dați-mi apă, vă rog! Dăm că e rucsaci! Am vomitat 10 minute. Bă, m-a prins cu gura căscată, m-a prins cu gura deschisă, m-a scuipat în gură, efectiv, pe mine. Vai de... Nu există. Nu există ceva mai rău. Hai, dă-te. Uite aici, mă. Deci era Cipu, că mă uitam că mai aveam 20 de secunde de mai reveneam. Cipu mă filma, eu vomitam, el vomita, săracul. Deci mie mi s-a părut un sacrificiu lor general al operatorilor. Da. Și ei suferau. Da. Când a fost aia celebră cu Stinky Tofu în Taiwan. Mamă, chiar. Locul ăla unde ne pregătea ăla să băgăm cu Stinky Tofu, deci toți operatorii făceau cu noi acolo, deci toți erau. Micuțul care zicea, da. Da, cel mai tare, voi mai țineți minte că ăla care ne învăța din ce ai făcut Stinky Tofu și din ce ai făcut, i-a zis, mănâncă tu, ia mănâncă. Bă, mănâncă, ia mănâncă, ia miroase. Și a făcut ăla, deci el ne zicea și este, e din vegetale și e dospit și nu știu, și e foarte sănătos. E sănătos, castelul mătii, vino și mănâncă. Știi, și omul i-am dat la nas și a făcut un... Da, hai să râzi, eu aș gusta. Frate, te rog eu frumos, nu mai spune, nu poți, mi-a adus cineva și l-am dat înapoi și am zis că ăla nu-i Stinky Tofu. Că găsești la Dragon, la Dragonul roșu, găsești la conservă, nu e ăla. Nu e ăla, ăsta e curat, e spălat, e altceva. Ăla cred atunci proaspăt. Nu există, bă, deci o rază de, ce să zic, 1 kilometru. Pute de nebunești, adică nu-i... Și n-ai cu ce să compari, adică... Look! Ok. This is my camel. Yes, and this is mine. Și eu încerc să fac o manevră. Și asta e Cămila mea. Și o întorc pe antrenorului. Lasă-mă că vin. Și m-a dat fraierul ăsta de gol. Nu. Nu, al lui e aici, în dreapta. S-a părut amuzant. Nu puteai să nu pui câinele ăla. It's mine. This is a dog. This is the story. This is a dog. Cu rușine l-am întors pe brontozaurus ăla al meu. This is the camel. S-a uitat, a început și el să râdă. This is the camel. Și a zis gata, ok. This is one camel. No, I will show you best camel in the world. Bă, și ăsta a vrut să-l fenteze, dar n-am putut. Bă, dar trebuia mă să-l fentez.
Plecam primii. Bă, ăsta am făcut un câine. Plecam primii, frate. Dacă trebuia să facem câine, era câine. Bă, omule, dar plecam spre imunitate, ești nebun. Nu puteam să las câinele ăla și Halise ăla. Nejurizat. Până ne-a ajutat un antrenor de ăla acolo, ăsta nici n-a fost acolo, ăla a fost momentul în care s-a prins când a făcut... Da, i-a zis Emi. Nu. Ce dragi. Și ăsta nebun, păi da, ieșise lui cămina mai bine decât a mea, cred că nu Care că mi-a făcut tot ăla, bă, da. Și ăla, când am întors, a zis, ok. Și după aia mi-a, nu, băga mea special, plecam primii. Asta a fost? Da. Îți mulțumim frumos. Bă, cu mare drag. Mulțumim pentru învățături. Bă, felicitări pentru tot ce ați făcut acolo și pentru ce o să faceți în continuare. Mulțumim, la fel. A fost, mă gândesc că a fost o experiență mișto pentru voi, băgați-o la cap. Chiar, că și păstrați-vă, am văzut că aveți cu saci, cu păstrați. Eu mi-am păstrat Adidas și tricourile, toate au o poveste, așa, știu clar unde, ce am pățit, de ce m-am schimbat, de ce tricoul a rupt, de ce... Da. Întrebarea clasică, dacă s-ar face Liga câștigătorilor, te-ai băga? Bă, să o facă repede. Dacă ne anunță peste 5 ani, peste 5 ani eu l-am pe 51 5, 6, și Sorin se duce în 60, nu mai e ce să faci. Top! Da, mă, nu. Da, e o experiență foarte mișto, dar da, m-aș băga. Da. Bombiță. Dar mai aștept să vă văd, să văd. Trebuie să mai bem și o bere. Mai departe. Păi mai bem, dați 2, 3, când 5. Vrei. Hai, suntem vaccinați? Hai să putem. Ce să facem? Da. Uite, și cu altul cu care mai vorbesc și în ultimul timp m-am mai tot întâlnit, cu Oase. Și el are niște povești foarte frumoase și el a tras foarte tare acolo. Da. Adică și el a jucat bine. Alt câștigător. Tot parcursul, da. Dacă știți să întrebăm înainte și noi. Nu-i cunoșteam. Asta ne contează. Dragilor, ce să mai, am ajuns la final, am aflat o altă părere și experiențele petrecute în sezonul 3 de la un câștigător și finalul clasic de Asia Express. 3, 2, 1 și Asia Express continuă!